N-am înțeles de ce mă părăseau oamenii, până mi-am dat seama că în fiecare seară spuneam: și mă păzește de cel rău. Apoi am realizat ceva mai dureros. În aceeași rugăciune spuneam: facă-se voia ta, nu a mea. Și poate voia lui era ca cei falși să plece, cei care rămâneau doar când aveau nevoie, cei care îți spuneau: sunt aici, dar dispăreau la prima tăcere. Spuneam: pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi. Nu bogăție, nu exces, doar atât cât să pot merge mai departe fără să-mi pierd sufletul. Când am spus: și ne iartă nouă greșelile noastre, am înțeles că iertarea nu înseamnă să rămâi, înseamnă să pleci fără ură. Dar cel mai greu a fost când am rostit: și nu ne duce pe noi în ispită, pentru că uneori ispita nu e păcatul. E omul care pare bun, dar te slăbește pe zi ce trece. Așa au plecat, unul câte unul, nu ca pedeapsă, ci ca protecție. Și atunci am înțeles adevărul: nu am fost părăsit, am fost păzit. Unii vor pleca, alții vor rămâne.